O să vă spun care consider că sunt cele trei mari avantaje ale food locurilor. Primul dintre ele, și pe ăsta l-am observat destul de devreme, a fost că în momentul în care m-am apucat de jiu-jitsu, tendința asta de a te duce după picioare apare destul de repede, mai ales când nu ești format de un antrenor care să poată să te ghideze și te bazezi foarte mult pe sparring și te mai uiți la niște tehnici, pe aia le bagi în sparring și așa mai departe, ajungi destul de repede la atacurile pe picioare. De ce credeți? Sunt la îndemână. Sunt la îndemână, sună bine, la îndemână. Sunt la îndepiciori. Sunt la îndemână, asta e unul dintre lucruri, era al doilea argument pe care vreau să vi-l dau. Primul dintre ele este că sunt greu de apărat din forță. Și se întâmpla în perioada respectivă să vină la sală oameni din diferite stiluri, nu știu, lupte, în special judo, mai ales cu componentă de grappling, și era greu să-i finalizez pe brațe, era greu să-i finalizez pe gât cu strangulări, numai că la picioare nu ai cum să fii puternic. Și vorbim de footlock. Acum e greu să fii puternic la footlock, să te aperi de footlock. Footlock-ul, să știți că nu se apără din două, se apără în două situații. Ești foarte flexibil și sunt unii care nu bat absolut deloc, frații miau, și n-ai cum să-i finalizezi cu footlock. Sau știi să te aperi. Nu poți să te aperi din forță. Adică nu avem capacitatea ca din momentul care cineva încearcă să-mi îndrepte mie talpa, eu să am capacitatea să o trag înapoi în momentul în care celălalt cuplează cu întreg corpul. Deci ăsta e unul dintre lucrurile la care am ajuns destul de repede, făcând cu luptători, în special și judocani, și îmi dădeam seama că mă duceam pe mână, se zmuceau, se zboteau, veneau și fără kimono și la picioare era mult mai ușor. Ca paranteză aici, o mână poți să o smulgi. Ea, mai mult sau mai puțin, e ca un cilindru. Piciorul e mult mai greu. Piciorul are o barieră, în momentul în care ai prins, nu mai poate să zmucească, să scoată, cum spunem, cu japca, să scoată piciorul de acolo. Al doilea avantaj, ce spunea Iuri, este faptul că picioarele sunt expuse. Dacă stați și vă gândiți, gândiți-vă la un lucru. Imaginați-vă că sunteți în ultimele 30 de secunde ale unui meci, trebuie să finalizați, adversarul stă, nu se mai mișcă. Îl puneți într-o singură poziție și trebuie să-l atacați. Okay? Puteți să-l mișcați cum vreți, să-l expuneți și trebuie să-i luați ceva de acolo. Probabil că o să vă imaginați, probabil, o poziție de genul țestoasă, ambele mâini lipite aici, poate prinse în kimono, bărbia în piept, nu ai cum să iei mâinile și gulerul și gâtul să poți să-l ataci și dacă e mai mult decât atât. Și atunci observăm că picioarele sunt greu să le ascundem. Pot să-mi ascund piciorul ăsta în spate, să nu mi-l atace, dar pe ăsta-l las liber. Okay? Și asta înseamnă că ele sunt expuse în foarte multe dintre situații și pot să le atac. Al treilea motiv care mie îmi place foarte mult și game-ul meu s-a construit în jurul acestui concept, este că picioarele în momentul în care le atacăm de pe spate din gardă, ele funcționează ca și inversări. De ce? De ce funcționează ca inversări? În momentul în care atac un footlock de pe spate. Nu poate să se ridice. S-ar putea să poată să se ridice. Nu, dar asta are legătură cu căzutul jos. În momentul în care vreau să finalizez cu footlock, eu sunt jos și el este deasupra, va trebui să-l pun pe spate. E destul de greu să finalizez pe cineva când stă în picioare și atunci biomecanica de a finaliza un footlock sau un leglock presupune să-l pun pe spate, el ajunge pe spate și de acolo începe să-mi fie, o să ne uităm astăzi exact la câteva exemple, mi-e destul de ușor să vin deasupra. Și atunci game-ul meu s-a construit în a ataca piciorul și atunci dacă nu-mi dă footlock sau leglock, îmi dă inversarea. Și să știți că este un principiu la care, nu știu dacă v-ați gândit vreodată, dar finalizările, în general, ele generează și inversări. V-ați gândit până acum? Ceva evident. Care e o finalizare care e evidentă că generează și inversare? Armbar, că pot să mă duc cu mâna pe sub picior să fac pendul, dar nu e evident. E una mai evidentă. Nici ăla. Și ăla trebuie să mă duc pe sub picior. Kimura și, tot pe principiul Kimurei, omoplata. Omoplata e aproape, cum să spunem, se leagă cu inversarea. I-ați văzut că uneori se învârt în continuu până reușește să finalizeze. Dacă stăm și ne gândim, chiar și strangulările, în special ghilotina, când mă duc și generez rotire, pot să-l și arunc. Anaconda și așa mai departe. Mai puțin strangulările cu kimono, deși și alea, dacă mă duc într-un pic de unghi, pot să le folosesc ca inversări. Deci, cum spuneam, biomecanica favorizează
punerea adversarului pe spate și de acolo poți să gerezi inversarea. Și o intrare foarte bună, pentru că mereu o să amenințați cu două direcții ale regulamentului, ca să zic așa. Odată atacăm finalizarea, care este victoria supremă în regulament, și a doua atac punctele și sunt într-o poziție deasupra. Nu-mi place să atac finalizările de deasupra, atacurile pe picior, dar aia e cu tot o altă discuție.